CS Hunedoara a revenit în fața propriilor suporteri odată cu disputarea jocului cu Avântul Reghin, meciul contând pentru etapa a șaptea din seria noua a Ligii a treia de fotbal. Jocul a fost unul important, mai ales că hunedorenii veneau după primele puncte pierdute în acest sezon în deplasarea de la Ocna Mureș, dar în final s-au impus cu scorul de 2-0 prin golurile marcate de Simon în prima repriză și Herghele Giu spre finalul jocului. Antrenorul hunedorenilor, Florin Maxim, chiar nu a fost prea încântat de calitatea jocului. S-a declarat totuși mulțumit de victoria obținută. A fost o victorie de servici, cum vorbeam înainte să începem interviu. Băieții au simțit așa după ultimul meci în deplasare cu Ocna Mureș, au simțit că Liga 3, dacă nu ești pregătit pentru meciuri, poți avea de suferit. Meciul de la Ocna Mureș cumva a fost un semnal de alarmă pentru noi. Am discutat și cu băieții în vestiar după joc, imediat după joc, când am ajuns din deplasare. Am discutat foarte mult și luni, ne-am spus niște lucruri în față și am mers mai departe. Meciul de astăzi, parcă mă așteptam la mai mult, sincer, dar a fost ok. Florin Maxim le cere jucătorilor să ai mai multă concentrare și este mulțumit că după programul încărcat al echipei, cu jocuri de cupă terminate în prelungiri, nu au apărut accidentări. Dacă nu tratăm fiecare fază cum trebuie să o tratezi, adversarul te poate pedepsi. La 1-1 poate am fi câștigat, dar iar cu un efort foarte mare și noi, nu mai vreau să fac referire la meciurile care au trecut, dar am suferit un pic din punctul ăsta de vedere, pentru că fiind o echipă nouă, am avut acum, de-abia avem 3 luni împreună, ne-am strâns fiecare de prin toate colțurile. Am avut puțin de suferit în urma meciurilor de cupă, toate jucate 120 de minute, dar mă bucură că nu apar accidentările, băieții răspund bine și ne bucurăm pentru victorie. Etapa viitoare, hunedorenii vor juca în Mureș pe terenul celor de la Unirea Ungheni, echipă clasată pe poziție de play-off, iar Florin Maxim se concentrează deja pe partida care se va disputa vineri, 15 octombrie, începând cu ora 15. Trebuie să jucăm și cu adversarele care sunt pe locurile 2-3, așa e campionatul. Au venit succesiv una după cealaltă, nu cred că va avea importanță. Noi tratăm fiecare meci, cum le spun și băieților, chiar nu mă interesează, cumva poate par lipsit de modestie, dar chiar nu știu cu cine joc peste două etape, mă concentrez foarte mult pe meciul următor. Să strâng informații cât mai multe, să le dau jucătorilor, să ne prindă pregătiți la ora jocului. CS Hunedoara este lider neînvins în serie, cu 19 puncte, echipa de pe Cerna fiind urmată la două lungimi distanță de Metalurgistul Cugir, altă formație care nu a pierdut niciun meci în campionat. Cele două echipe se vor întâlni la Hunedoara în etapa a noua, ultima a turului sezonului regulat. În seria a șaptea, unde evoluează alte trei echipe hunedorene, s-a consemnat derbiul județean dintre Aurul Brad și CSM Deva, câștigat de formația din reședința de județ cu 2-1, după ce gazdele deschiseseră scorul. După un nou eșec, Aurul Brad rămâne ultima în serie, cu un singur punct, și speră să își mai redreseze situația din clasament etapa viitoare, când va juca din nou acasă, sâmbătă, 16 octombrie, de la ora 15, cu Viitorul Șimian. Din păcate, da, parcă suntem obișnuiți să pierdem. Începem meciul bine, am deschis scorul, nu reușim să treacă 5-10-12 minute și luăm gol imediat după ce marcăm și când marcăm. De păcate se vede lipsă de experiență un pic și de valoare, trebuie să fim realiști și să reușim să scoatem la capăt până la final, să facem cât mai multe puncte. E un meci acasă cu Șimian, va fi la fel de greu pentru că toate meciurile sunt grele. Sperăm să reușim să ne mobilizăm mai bine, să avem atitudine mai pozitivă în teren și în joc. Devenii recunosc că au avut un meci dificil la Brad, dar sunt mulțumiți de rezultat și se gândesc la următoarele meciuri pe care le vor disputa. Primul dintre acestea este cel de la Orăștie, de vineri, 15 octombrie, de la ora 15, cu Progresul Ezeriș. Devenii, care sunt pe poziția a treia cu 15 puncte, sperând ca și după acest meci să rămână printre fruntașele seriei.
O echipă bună, o echipă care nu-și merită locul, ceea ce am jucat până acum nu-și merită locul unde este. Dar important pentru noi sunt cele trei puncte, suntem în grafic să fim acolo sus, pentru că urmează meciuri foarte grele de acum încolo. Avem cu Ezeriș o echipă grea, mergem la Șimiani, echipă foarte grea, și după aceea începe un retur de foc, lupa cu primul meci acasă și așa mai departe. Dar important să aducem puncte. Îi felicită pe jucători, îi felicită pentru atitudine, nu a fost un joc grozav, important sunt punctele. Asta e cel mai important. Este Liga 3-a, știți cum este fotbalul. Este un fotbal care poți să ai rezultate cu echipele din față, poți să ai surpriză să te bată ultima clasată. Drept dovadă, am întâlnit o echipă bună. O echipă bună și vă spun încă o dată, repet, nu-și merită locul unde este. O echipă care ne-a pus probleme. Cea de-a treia echipă hunedoreană, Jiul Petroșani, a obținut prima victorie din acest campionat, trecând acasă cu 1-0 de Gilortul Cărbunești, dar cu doar 4 puncte rămân pe penultimul loc. Etapa viitoare, vineri 15 octombrie de la ora 15, petroșanenii au o deplasare dificilă la cea de-a doua clasată, Pandurii Târgu Jiu, echipă neînvinsă până acum.